hai, hai, agerime, hai, hai, istețime, hai, hai, într-o clipă, hai în echipă. Sus steagul cu doina, sus steagul cu oina, tradiția ducem înainte cu fală, înainte, înainte cu oina regală, spre neamului sacră, ore astrală. Imnul Jocului Național de Oine va răsuna din nou pe stadionul orașului Cimișlia pentru data de 3 iulie 2021. Orașul Cimișlia va deveni a treia oară gazdă a Jocului Național de Oine, Cupa Orașului Cimișlia la Oine. Deținătorii trofeului ediția anului 2019 au fost jucătorii de oine din orașul Cimișlia. Atunci ei au învins echipele din Călăraș și Urhei. O echipă dintr-o parte, una din alta. Trebuie să mulțumim și arbitrilor. Vasile Onică, președintele Federației Naționale de Oine din Republica Moldova. Am acceptat cu mare drag invitația de a fi partener și de a participa la aceste evenimente cu organizarea unei competiții a echipelor, tot cu participarea juniorilor 2, deci cu copii de până la 16 ani, pentru a promova Jocul Național de Oine. Și cred că federația o să folosească oricare posibilitate, o să susțină oricare inițiativă, indiferent de în care localitate nu se desfășoară, la Cimișlia, la Ungheni sau la Nispăreni, să invităm echipe pentru organiza aceste competiții. Competiția din anul 2021 va întruni 5 echipe din Republica Moldova și oaspeți din România. Sergiu Andronache, primar de Cimișlia. Noi vă așteptăm pe data de 3 iulie 2021, sâmbăta care vine, începând cu ora 10, să participați la un campionat de oină organizat de către Primăria orașului Cimișlia, în parteneriat cu Asociația Cimișlenii de Pretutindeni. Acest fapt se datorează proiectului scris de către Asociația Cimișlenii de Pretutindeni, depus la Ambasada Statelor Unite, și în parteneria cu Primăria orașului Cimișlia noi vom organiza un eveniment destul de amplu. Evenimentul va începe la ora 10 și atât vă așteptăm cu mult drag pe data de 3 iulie, începând cu ora 10, pe stadionul Orășănesc din oraș Cimișlia. Activitatea are loc în cadrul proiectului American Cultural Lab for Cimișlia, susținut financiar de Ambasada SUA în Moldova, implementată de Asociația Obștească Cimișlienii de Pretutindeni în parteneriat cu Primăria orașului Cimișlia și Federația de Oină din Republica Moldova. Următorul meci, Cimișlia Călăraș